O să deschidem această masă cu rugându-l pe domnul Naș să ne spună câteva cuvinte nouă și dumneavoastră. Bună dimineața, domnul Naș! Bună dimineața, vă spun și eu și bine ați venit! Vreau să vă urez și eu fiilor mei casă de piatră, multă sănătate, multă fericire și copii cât de mulți. Și dumneavoastră, petrecere frumoasă până mâine dimineața. Foarte bună! Foarte frumos! Mulți ani trăiască! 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 Mulți ani! Cine să trăiască? Cine să trăiască? Mulți ani! Ei să trăiască și să se iubească! Mulțumim frumos! Mulțumim, domnul Naș, și să trăiască moșii, să mai creștească părinții, socrii mari și socrii mici, să se bucure de copii și de nepoți. Și noi mulțumim că ne-ați ales să fim alături de dumneavoastră. Pentru Nașul deja generică a fost atent ca dintotdeauna pentru moși, pentru Nași și întreaga adunare de prieteni, să zic așa, pentru toată lumea prezentă. Cântă în această seară Mărioara Triță Crăiete, Nichită Serafim, formația care o să prezint, Marian Negreanu, Ionuț Ivașcu, Laurențiu Uibrașcu. Și vă dorim o seară deosebit de frumoasă. Și cât pe viața de dragă, ascunde la lumea întreagă. Iubesc timpul încolit și soarele răsărit opor. Tot ce-i frumos pe lume, la sufletul meu mâine. Iubesc timpul încolit și soarele răsărit opor.
Domnul